Între minimum 10.000 și maximum 36.000 de euro, acestea sunt sumele pe care sucevenii le vor avea de plătit în completare la banii dați în anii 90 pentru apartamentele din blocurile 20, 21 și 22. Majoritatea proprietarilor se află în această postură, fiind vorba despre apartamente contractate între anii 1991 și 1995, pentru care s-au plătit anumite sume de bani care acum nu mai acoperă prețul de piață al imobilelor. La cei care au achitat în perioada 91-95 am efectuat o evaluare, o actualizare a sumelor achitate de ei. Sigur, toți, dacă luăm un caz la blocul 22, toate cele 12 persoane care au contracte din anii 91 până 95, că așa au plătit, trebuie să mai dea bani. Și vă dau două extreme, ca să spun așa. Suma cea mai mare actualizată în echivalentul de azi e 1.282.850.000.000, ceea ce înseamnă aproximativ 30.000 de euro. Costul total al apartamentului cu 4 camere costă 40.000 de euro astăzi, deci persoana respectivă cel mai puțin are plătit aproximativ 10.000 de euro. Este vorba de o persoană care a achitat suma în decembrie 91. Pentru a intra în posesia cheii la apartamentele respective, proprietarii vor avea de plătit o diferență de bani în funcție de anul în care au contractat locuința și au achitat o sumă de bani. Astfel, cea mai mică sumă de completat este 10.000 de euro pentru o locuință, iar cel mai mult va avea de plătit un sucevean care a semnat contractul în anul 1994. Este vorba despre 36.000 de euro. Mai există și o altă soluție, acționarea în instanță.